Ziua educației la școala din Peștera am sărbătorit-o ca de obicei, ca o manifestare de bucurie a comunității. O manifestare de bucurie în care ne-am regăsit cu toții, foști profesori, actual profesori, elevi, dar și membrii marcați ai comunității, cei care au plecat cu ani în urmă de pe băncile acestei școli și s-au întors ca membri responsabili, ca oameni de succes în localitate, în județ sau, de ce nu, în țară. A fost o întâlnire emoționantă în care eu personal mi-am revăzut foști profesori, unii cu care nu m-am întâlnit ani de zile și în fața cărora m-am înclinat cu respect, pentru că de la ei am învățat atât de multe lucruri. M-am întâlnit cu actuali colegi, cărora le-am transmis în continuare sprijinul pe care comunitatea din Peștera o are și o va avea în continuare pentru școală, dar bineînțeles m-am întâlnit cu dragii mei elevi, cărora le-am transmis în primul rând, dincolo de reușita în viață, pe care sper că o vor avea, să nu uite de cei 7 ani de acasă, să fie respectuoși, să fie educați, să fie bine crescuți și cu bun simț. Așa și este. Ea este o lumbană. Este de grană. Nu se vede. Chiar nu se vede. Ba se vede dacă vrei chiar și rochițele. Dar ce eu fac portretul rochițelor? Da, știi, sunt curioasă să văd ce scrieți mai departe. Păi, să știți, am scris așa. Ia? Nu, să nu pui durdulie. Dar cum? Rotofeie? Fată, bondoacă. Cum? Sunt eu bondoacă? Dar ce vrei să zic? Se înțelege. Dar să nu te superi. Cum o să mă supăr? Ele te-aș părinca. Azi? Vom intere.